35 de ani am umblat prin sate, am bătut la uși de bătrâni, am scris în caiete vechi rețete pe care lumea modernă le-a uitat și în tot acest timp, cel mai des am auzit aceeași propoziție. Am făcut cură de paraziți, dar tot nu mi-e bine. Un om din Vâlcea mi-a spus că a făcut 7 cure într-un singur an. 7. Și tot se balonează, tot are limba albă, tot se trezește dimineața cu o oboseală pe care nu o poate explica. Când l-am întrebat ce anume credea că are, mi-a răspuns fără ezitare: gliste, sigur. Nu avea gliste. Avea ceva mult mai comun, mult mai răspândit și mult mai greu de recunoscut. Și exact despre asta îți vorbesc astăzi. Dacă și tu ai burtă umflată după mese, intestinul îți face zgomote ciudate, te chinuiesc gazele sau scaunul nesigur de ani de zile, și dacă ai încercat deja cure, tincturi, capsule și tot felul de rețete fără rezultat stabil, atunci ce vei auzi în minutele următoare îți va schimba complet felul în care înțelegi ce se petrece cu adevărat în intestinul tău. Există un motiv precis pentru care nu scapi de aceste simptome oricât de multe curățări faci. Nu este vorba de lipsă de voință, nu este vorba de rețete greșite. Este vorba de faptul că tratezi o problemă care nu există, în timp ce problema reală stă ascunsă în spatele unui scut biologic pe care niciun antiparazitar nu îl poate sparge. Iar eu îți voi arăta astăzi exact ce este acel scut, de ce este atât de greu de înlăturat și care este singurul remediu simplu, ieftin și dovedit științific care îl poate distruge. Un remediu pe care medicina popoarelor din Orient îl cunoaște de 3000 de ani, dar pe care medicina modernă abia acum începe să-l înțeleagă cu adevărat. Rămâi până la capăt. Îți voi da și rețete concrete, doze exacte și toate situațiile în care trebuie să fii atent. Nu vând minuni, transmit cunoaștere. Și cunoașterea aceasta îți aparține. Bună ziua, prieteni dragi! Mă numesc Pavel Stancu și sunt ceea ce bunicii numeau leac de bătrânețe. Un om care a petrecut o viață întreagă studiind ce pune boala pe om și ce îl ridică din pat. Am învățat medicina populară de la seteni din Oltenia și Ardeal, de la călugări din mănăstirile Moldovei și Munteniei, din cărți vechi de herboristică românească. Am cercetat și rețete din medicina arabă, tibetană, ayurvedică, din tradițiile medicinale ale popoarelor slave și mediteraneene, orice tradiție care a pus sănătatea omului înaintea profitului. Pe acest canal am un singur scop: să îți dau informații verificate, rețete reale și dovedite, care au ajutat oameni adevărați, mai ales pe cei care au trecut de 60 de ani și simt că trupul nu mai răspunde la fel ca înainte. Nu vând minuni, transmit cunoaștere. Și astăzi îți ofer ceva ce puțini medici îți vor spune la cabinet. Dacă deschizi internetul în România astăzi, dai peste zeci de reclame la cure de deparazitare. Fiecare disconfort abdominal e pus pe seama viermilor intestinali și lumea aleargă după tinctură de nucă neagră, usturoi, semințe de dovleac sau absint, tot felul de produse prezentate ca soluții miraculoase. Dar iată realitatea pe care am verificat-o și eu din experiența mea de teren. În țările cu igienă sanitară corespunzătoare, și România face parte din această categorie în cea mai mare măsură, viermii intestinali la adulți sunt rari, sunt un procent mic din populație. La copii apar mai des, dar la adulți vorbim de cazuri izolate, nu de epidemie generalizată. Statisticile medicale europene confirmă că helmintoza intestinală la adulții din România are o prevalență de sub 5% în mediul urban și puțin mai ridicată în mediul rural, dar cu totul departe de mitul că fiecare al doilea om are paraziți. Și totuși, balonarea există, gazele există, greutatea după masă există, scaunul imprevizibil există, limba albă dimineața există. Cauza însă nu e întotdeauna ce crezi tu că e, și asta e tocmai ceea ce vreau să-ți explic astăzi. Cei mai frecvenți viermi intestinali la om sunt ascaridul, cunoscut popular ca limbricul, oxiurul și tricocefalul. La aceștia se adaugă giardiile, care sunt protozoare, nu viermi,
dar dau simptome digestive foarte similare și sunt adesea confundate cu helmintoza clasică. Simptomele clasice ale infestării cu helminți includ dureri abdominale difuze, diaree sau constipații alternante, slăbiciune marcată, scădere inexplicabilă în greutate, mâncărime în zona anală, mai ales noaptea, erupții cutanate fără cauză clară, greață după masă și, în formele severe, dureri nocturne intense. Toate acestea sunt semne serioase care merită atenție medicală, nu automedicație cu rețete de pe internet. Dar atenție! Aceste simptome nu confirmă automat prezența paraziților. Ele pot apărea și din zeci de alte cauze digestive. Diagnosticul corect se pune doar prin analize de laborator specifice, recomandate de un specialist parazitolog, și adesea sunt necesare mai multe teste repetate, pentru că ouăle de paraziți nu apar constant în fiecare probă de scaun. Prin urmare, primul lucru pe care ți-l recomand este să nu te apuci de curățări la întâmplare, ci să mergi la medic și să faci analizele corecte. Atunci, de unde vine toată această suferință digestivă atât de răspândită? De unde vin balonarea cronică, gazele după fasole sau pâine, greutatea după masă, intoleranța la lactate sau la crudități? Există 3 cauze principale, mult mai frecvente decât paraziții clasici, pe care medicina modernă le confirmă și pe care medicina populară le-a intuit cu secole în urmă. Prima cauză este insuficiența enzimatică. Stomacul, pancreasul și intestinul subțire produc enzime digestive care descompun mâncarea în molecule absorbabile. Dacă aceste enzime sunt insuficiente, din cauza vârstei, stresului, alimentației proaste sau bolilor cronice, alimentele nu se digeră complet, resturile fermentează în intestin și produc gaze, balonare și disconfort. Aceasta este o realitate fiziologică frecventă, mai ales după vârsta de 50 sau 60 de ani, când secreția enzimatică a organismului scade în mod natural. A doua cauză este dezechilibrul florei intestinale, cunoscut în termen medical drept SIBO, supracreștere bacteriană în intestinul subțire, sau candidoza intestinală. Bacteriile și ciupercile există în mod normal în intestin, dar când echilibrul se rupe din cauza antibioticelor, stresului cronic, consumului excesiv de zahăr sau alimentației procesate, unele specii se înmulțesc exagerat. Atunci apar balonarea la aproape orice aliment, meteorismul, scaunul instabil, oboseala cronică, pofta de dulce, candidoza vaginală recurentă la femei și limba albă dimineața, un tablou clinic pe care îl întâlnesc frecvent la persoanele de peste 60 de ani din România. Există și o a treia cauză, la fel de importantă și la fel de ignorată, staza biliară. Bila este produsă de ficat și depozitată în vezica biliară, de unde este eliberată în intestin pentru a ajuta la digestia grăsimilor. Dar bila nu este doar un agent digestiv. Ea este și un antiseptic natural puternic care ține sub control înmulțirea bacteriilor în intestinul subțire. Când bila curge lent, când vezica biliară este leneșă sau când canalele biliare sunt parțial blocate de nisip sau de colesterol, digestia grăsimilor devine incompletă. Resturile alimentare se acumulează și devin hrană pentru bacterii, iar rezultatul este exact ce simți tu: balonare, gaze, greutate după masă și un miros neplăcut al scaunului. Aceste 3 cauze, insuficiența enzimatică, dezechilibrul florei și staza biliară, nu sunt independente una de alta. Dimpotrivă, ele se înlănțuie și se amplifică reciproc. O digestie enzimatică slabă creează resturi alimentare nedigerate care hrănesc bacteriile și ciupercile în exces. Acestea, la rândul lor, produc toxine care îngreunează și mai mult activitatea ficatului și a vezicii biliare, iar bila care curge mai lent agravează și mai mult dezechilibrul bacterian. Este un cerc vicios pe care curățările agresive nu îl pot rupe, pentru că nu atacă niciuna dintre aceste cauze la rădăcină. Și tocmai de aceea, atât de mulți oameni fac cure de deparazitare lună după lună, an după an, fără să se simtă mai bine. Nu pentru că rețeta nu e bună,
ci pentru că problema nu e cea pe care o cred ei. Beau tinctură de nucă neagră, înghit capsule cu pelin, urmează cure de 10 zile cu usturoi și lămâie și la final tot se balonează, tot au limba albă, tot se trezesc dimineața obosiți ca și cum nu ar fi dormit. Motivul este simplu: nu tratezi ceea ce nu cunoști. Acum să vorbim despre ceva ce medicina populară a știut dintotdeauna, dar ce știința modernă abia în ultimele 2 decenii a început să înțeleagă cu adevărat, și anume despre biofilme. Mulți oameni cred că bacteriile și ciupercile din intestin trăiesc pur și simplu în lichidul intestinal, libere și vulnerabile, dar realitatea este mult mai complicată și mult mai ingenioasă din punct de vedere biologic. Bacteriile și ciupercile, în special Candida, au capacitatea de a construi în jurul lor o structură de protecție densă, formată din polizaharide, proteine și acizi nucleici. Această structură se numește biofilm. Biofilmul este în esență un scut biologic. Gândește-te la el ca la un zid de cetate medieval. În interior trăiesc coloniile de bacterii și ciuperci, protejate de acțiunea sistemului imunitar, a antibioticelor și a remediilor naturale. Sistemul imunitar nu le recunoaște la fel de ușor. Antibioticele pătrund mai greu. Chiar și plantele medicinale cu efect antimicrobian acționează mai slab atunci când microorganismul este ascuns în spatele biofilmului. Aceasta este explicația pentru care atât de multe infecții cronice ale intestinului nu răspund la tratament și de ce candidoza și SIBO-ul revin mereu după ce par vindecate. Biofilmele stau la baza recidivelor, a rezistenței la tratament și a infecțiilor cronice intestinale. Câtă vreme ele nu sunt distruse, orice remediu pe care îl iei, fie el natural sau farmaceutic, acționează incomplet. Poți lua probiotice ani de zile fără niciun efect vizibil dacă biofilmul împiedică bacteriile benefice să colonizeze mucoasa. Poți bea ceaiuri antimicrobiene zilnic fără să obții îmbunătățiri stabile dacă candida sau bacteriile patogene sunt ascunse în spatele scutului lor de protecție. Înțelegerea acestui mecanism schimbă total abordarea sănătății digestive și ne conduce direct la planta despre care vreau să-ți vorbesc astăzi. Există în lumea plantelor medicinale o sămânță mică, neagră, cu un gust care amintește deodată de piper, de oregano și de o ușoară amăreală caldă. O sămânță despre care medicina islamică spune că vindecă orice boală, cu excepția morții. Această sămânță este chimenul negru, cunoscut în știință sub numele de Nigella sativa, iar în diferite culturi ale lumii ca Nigella, cernușca sau calonji. Atenție! Nu este același lucru cu chimenul obișnuit pe care îl găsești în orice bucătărie românească și nici cu susanul negru, deși semințele se aseamănă la culoare. Nigella sativa este o plantă cu totul aparte, cu o compoziție biochimică unică și cu o istorie de peste 3000 de ani în medicina tradițională a popoarelor din Orient, Africa de Nord și Asia Centrală. Chimenul negru a fost găsit în mormântul faraonului Tutankhamon din Egipt, semn că în lumea antică era considerat atât de prețios încât era pus alături de rege în călătoria sa spre lumea de dincolo. Este menționat în Biblie sub numele de negrilică și în scrierile medicale ale lui Avicena, marele savant arab din secolul al XI-lea, care l-a recomandat pentru probleme digestive, respiratorii și pentru întărirea imunității. În medicina ayurvedică din India este utilizat de milenii pentru detoxifierea ficatului și a intestinului și astăzi, în piețele din Maroc, Turcia, Iran sau Egipt, îl găsești prezent în aproape orice farmacie tradițională folosit de oameni simpli cu rezultate remarcabile. Știința modernă a început să studieze serios chimenul negru abia în ultimele decenii și rezultatele sunt remarcabile. Principalele substanțe active ale acestei semințe sunt timochinona și nigelona, doi compuși cu proprietăți biologice excepționale, documentate în sute de studii publicate în reviste medicale internaționale. Timochinona, în special, a demonstrat în studii de laborator și clinice o capacitate remarcabilă de a distruge biofilmele bacteriene și fungice, adică exact scutul de protecție despre care îți vorbeam mai devreme. Practic,
timochinona dezasamblează structura biofilmului, expunând bacteriile și ciupercile la acțiunea sistemului imunitar, a bilei și a altor substanțe antimicrobiene naturale din intestin. Pe lângă acțiunea asupra biofilmelor, chimenul negru stimulează secreția de bilă și producția de enzime digestive pancreatice, adică atacă simultan prima și a treia cauză despre care am vorbit. El inhibă creșterea Candidei albicans, ciuperca responsabilă de candidoza intestinală și vaginală, și reduce activitatea bacteriei Helicobacter pylori, principalul vinovat în gastrite și ulcere gastrice. Mai mult decât atât, studii recente au arătat că extractul de Nigella sativa are efect antihelmintic direct, adică omoară efectiv unele specii de viermi intestinali, deteriorând membranele lor externe și împiedicând dezvoltarea ouălor. Și toate acestea dintr-o sămânță mică, ieftină, pe care o găsești în orice magazin de produse naturiste din România. Un alt efect important al chimenului negru, deosebit de relevant pentru persoanele în vârstă, este acțiunea sa antiinflamatoare puternică asupra mucoasei intestinale. Inflamația cronică de grad scăzut a intestinului, numită în medicină leaky gut sau sindromul intestinului permeabil, este astăzi recunoscută ca factor declanșator al multor boli sistemice, de la reumatism și afecțiuni autoimune până la depresie și oboseală cronică. Timochinona reduce markerii inflamatori intestinali, consolidează bariera mucoasei și sprijină refacerea epiteliului intestinal deteriorat de ani de dezechilibru. Acesta este motivul pentru care chimenul negru nu este doar un remediu simptomatic. El lucrează la nivelul cauzei profunde a multor probleme de sănătate digestivă. Acum că înțelegi de ce chimenul negru este atât de eficient și cum acționează el la nivelul cauzelor profunde ale problemelor digestive, hai să vorbim concret despre cum îl folosești în viața de zi cu zi. Cel mai important lucru pe care trebuie să-l știi este că chimenul negru nu este un medicament de urgență pe care îl iei 3 zile și aștepți miracole. El este o plantă adaptogenă cu acțiune lentă și profundă, care dă rezultate atunci când este integrat în alimentația zilnică pe termen lung, exact cum au făcut-o generații întregi de oameni în lumea arabă, în Turcia, în Persia și în India de mii de ani. Cel mai simplu și mai eficient mod de a-l folosi este ca pe o condimentare obișnuită în mâncarea de zi cu zi. Semințele de Nigella sativa au un gust plăcut, moderat picant, ușor aromat, fără amărăciunea sau astringența unor alte plante medicinale puternice. Se potrivesc excelent în supe, ciorbe, tocănițe, mâncăruri cu legume, cu carne sau cu leguminoase. 1 până la 2 lingurițe de semințe adăugate la o oală de ciorbă sau de mâncare este o doză zilnică perfectă pentru un adult sănătos, fără contraindicații. Semințele pot fi adăugate întregi sau măcinate fin. În formă măcinată, acțiunea este ceva mai rapidă, pentru că substanțele active devin mai biodisponibile. Primul rețetă pe care ți-o dau astăzi este un amestec universal de condimente pentru supe și ciorbe, blând la gust și puternic ca efect, pe care îl pregătesc des și îl recomand tuturor prietenilor mei trecuți de 60 de ani. Ia câte o linguriță din fiecare: semințe de chimion negru, semințe de fenicul, semințe de chimen, semințe de schinduf și muștar galben măcinat fin. Amestecă-le bine într-un borcan mic și păstrează-le la adăpost de lumină. Adaugă 2 lingurițe din acest amestec la o oală de ciorbă de 3 sau 4 litri la începutul fierberii. Rezultatul este o aromă plăcută, caldă, fără gusturi puternice sau iuți și o acțiune colectivă extraordinară. Chimenul negru distruge biofilmele și stimulează bila, feniculul relaxează musculatura intestinală și reduce spasmele, chimenul clasic ajută digestia carbohidraților, schinduful hrănește flora benefică și reduce inflamația, iar mușterul stimulează secreția gastrică și pancreatică. Aceasta este, în esență, o farmacie naturală pusă direct în farfurie. Al doilea rețetă este unul mai concentrat, recomandat persoanelor care au simptome digestive mai pronunțate: balonare cronică, limba albă persistentă, oboseală după masă sau scaun neregulat de lungă durată.
Este vorba de un decoct simplu de chimion negru cu ghimbir și scorțișoară pe care îl bei dimineața pe stomacul gol înainte de micul dejun. Iată cum îl prepari. Fierbe timp de 10 minute la foc mic o linguriță de semințe de chimion negru, o felie subțire de ghimbir proaspăt și un băț mic de scorțișoară în 2 căni de apă. Strecoară, lasă să se răcească până la temperatura camerei și bea încet, fără grabă. Poți adăuga o linguriță de miere de salcâm dacă gustul ți se pare prea intens. Fă această cură timp de 30 de zile consecutive, fă o pauză de 2 săptămâni, apoi repet dacă simți că ai nevoie. Înainte de a începe orice cură, consultă medicul tău, mai ales dacă ai afecțiuni gastrice, iei medicamente sau ești în altă situație medicală particulară. Al 3-lea rețetă, folosește uleiul de chimion negru, care este forma cea mai concentrată a plantei și are cea mai puternică acțiune terapeutică documentată în studii clinice. Uleiul de Nigella sativa presat la rece conține o concentrație mult mai mare de timochinona față de semințele întregi și acționează mai rapid și mai eficient în cazuri mai dificile. Doza clasică recomandată în studii este de 1/2 de linguriță de ulei, echivalentul la 2 ml și jumătate, luată de 2 ori pe zi, dimineața și seara, cu 30 de minute înainte de masă. Poți lua uleiul pur sau îl poți amesteca cu o linguriță de miere sau cu un pahar mic de apă caldă. Cura minimă eficientă este de 45 de zile. Și, repet, consultă întotdeauna medicul înainte de a urma o cură cu ulei de chimion negru, mai ales dacă urmezi tratamente medicamentoase, deoarece timochinona poate interacționa cu unele medicamente, inclusiv cu anticoagulantele. Al 4-lea, rețeta este un remediu tradițional din medicina populară egipteană și palestiniană, transmis din generație în generație și folosit și astăzi de milioane de oameni din lumea arabă pentru sănătatea digestivă și imunitară. Se numește miere cu chimion negru și este extrem de simplu. Amestecă o linguriță de semințe de chimion negru măcinate fin cu 2 lingurițe de miere crudă, nematurată, de preferință miere polifloră sau miere de pădure românească. Consumă acest amestec dimineața pe stomacul gol, cu cel puțin 30 de minute înainte de primul aliment solid. Mierea crudă are ea însăși proprietăți antimicrobiene documentate. Conține peroxid de hidrogen, defensine și alți compuși antibacterieni și acționează sinergic cu timochinona din chimionul negru, amplificând efectul ambelor substanțe. Această combinație este blândă, gustoasă și ușor de urmat pe termen lung, ceea ce o face ideală pentru persoanele vârstnice care au dificultăți în a urma cure complexe sau neplăcute la gust. Al 5-lea, rețeta este un cataplasm extern, mai puțin cunoscut publicului larg, dar folosit tradițional în medicina populară a Orientului Mijlociu și a Indiei pentru ameliorarea durerilor abdominale, a spasmelor intestinale și a disconfortului digestiv acut. Încălzește ușor 2 linguri de ulei de chimion negru la foc mic, nu îl fierbe, doar încălzește-l până devine plăcut cald la atingere, adaugă câteva picături de ulei esențial de mușețel sau de lavandă, dacă ai la îndemână. Aplică uleiul cald pe abdomen cu mișcări circulare lente în sensul acelor de ceasornic, timp de 10 până la 15 minute. Acoperă abdomenul cu un prosop cald și stai culcat în repaus 20 de minute. Această metodă stimulează circulația sanguină locală, relaxează musculatura abdominală tensionată, reduce spasmele intestinale și favorizează tranzitul. Este un remediu simplu, fără niciun risc pentru persoanele sănătoase, pe care îl poți folosi ori de câte ori simți disconfort digestiv acut. Înainte de a merge mai departe, trebuie să-ți vorbesc cu toată onestitatea despre situațiile în care chimenul negru nu este potrivit sau trebuie folosit cu multă precauție. Știu că în lumea conținutului despre sănătate naturală există tentația de a prezenta orice plantă ca pe un remediu universal fără efecte adverse. Eu nu fac asta. Am văzut în cei 35 de ani ai mei de practică ce se întâmplă când oamenii iau plante fără să înțeleagă bine limitele lor. Și îți spun direct, orice substanță activă,
fie ea naturală sau sintetică, are contraindicații și trebuie respectată. Prima contraindicație absolută este sarcina. Chimenul negru, în special uleiul concentrat, are proprietăți ușor uterotonice, adică poate stimula contracțiile uterine. Femeile însărcinate nu trebuie să folosească uleiul de Nigella sativa și trebuie să fie extrem de prudente chiar și cu semințele în cantități mai mari decât condimentarea normală a alimentelor. Dacă ești gravidă și vrei să adaugi chimenul negru în alimentație, discută obligatoriu cu medicul tău obstetrician înainte. A doua categorie de precauție importantă privește persoanele cu afecțiuni gastrice active, gastrită, ulcer gastric sau duodenal, esofagită de reflux sau pancreatită acută. Chimenul negru, mai ales uleiul, este o substanță activă care stimulează secreția gastrică și biliară. La o mucoasă deja inflamată sau ulcerată, această stimulare poate agrava simptomele și poate înrăutăți starea. Nu înseamnă că nu poți folosi niciodată chimenul negru dacă ai o afecțiune gastrointestinală. Înseamnă că trebuie să aștepți faza acută să treacă și să introduci planta treptat în doze mici, sub supraveghere medicală. A treia precauție privește persoanele care urmează tratamente anticoagulante, varfarină, trombostop sau medicamentele mai noi din această clasă. Timochinona din chimenul negru poate potenția efectul anticoagulant al acestor medicamente, crescând riscul de sângerare. Dacă ești în această situație, nu folosi ulei de chimion negru fără să discuți cu medicul tău cardiolog sau hematolog. Semințele în cantități culinare normale sunt probabil sigure, dar cura terapeutică este contraindicată fără aviz medical. A patra situație în care trebuie să fii atent privește persoanele cu tensiune arterială scăzută sau care iau medicamente antihipertensive. Chimenul negru are și efect hipotensiv documentat, adică scade ușor tensiunea arterială, ceea ce este un avantaj pentru persoanele cu hipertensiune ușoară sau moderată, dar poate fi o problemă pentru cei cu tensiune deja scăzută sau pentru cei al căror tratament hipotensiv este deja bine reglat. O scădere suplimentară necontrolată a tensiunii poate provoca amețeli, căderi sau alte complicații, mai ales la vârstnici. Și în această situație, consultul medical este obligatoriu înainte de a începe o cură. A cincea precauție privește persoanele cu alergie la plante din familia Ranunculaceae, din care face parte și Nigella sativa. Reacțiile alergice la chimenul negru sunt rare, dar există. Dacă nu ai mai folosit niciodată această plantă, recomand să începi cu o cantitate foarte mică, câteva semințe în mâncare, și să observi reacția corpului tău în primele zile. Dacă apare mâncărime, erupție cutanată, umflare sau dificultăți de respirație, întrerupe imediat utilizarea și consultă un medic. Acum să vorbim despre cum alegi un chimion negru de calitate, pentru că nu tot ce se vinde sub acest nume este la fel de eficient. Semințele de Nigella sativa de bună calitate sunt mici, uniforme, de culoare neagră intensă, fără pete maronii sau gri, cu un miros aromat puternic atunci când le freci între degete. Semințele vechi, depozitate incorect sau falsificate cu alte semințe negre, își pierd o mare parte din conținutul de timochinona și, implicit, din eficacitatea terapeutică. Cumpără întotdeauna de la surse verificate, magazine de produse naturiste cu reputație, furnizori certificați sau piețe tradiționale unde poți vedea și mirosi marfa. Evită semințele ambalate în pungi transparente expuse la lumina directă, deoarece lumina degradează substanțele active. Uleiul de chimion negru trebuie să fie presat la rece. Această indicație trebuie să apară obligatoriu pe etichetă și să fie ambalat în sticle de culoare închisă, brună sau verde, pentru protecție împotriva luminii. Uleiul proaspăt are o culoare galben-verzuie sau galben-aurie și un miros caracteristic ușor picant. Un ulei cu culoare prea deschisă, inodor sau cu miros rânced este un ulei degradat sau falsificat, lipsit de proprietăți terapeutice. Prețul unui ulei de calitate nu este mic. Dacă găsești un ulei de chimion negru la un preț extrem de mic, este aproape sigur un produs de slabă calitate.
Acum vreau să-ți vorbesc despre ceva ce mulți oameni ignoră atunci când vorbesc despre sănătatea intestinului, și anume despre rolul fundamental al alimentației zilnice în menținerea unui echilibru digestiv stabil. Niciun remediu natural, oricât de eficient, nu poate compensa o alimentație dezechilibrată pe termen lung. Chimenul negru poate distruge biofilmele, poate stimula bila și poate reduce inflamația, dar dacă în fiecare zi alimentezi bacteriile patogene cu zahăr rafinat, pâine albă și alimente procesate, lupta este inegală și corpul tău va pierde-o întotdeauna. Alimentele care hrănesc flora benefică și susțin sănătatea intestinului sunt simple, accesibile și bine cunoscute în bucătăria tradițională românească. Legumele fermentate, varza murată, castraveții murați în saramură naturală, sfecla roșie fermentată, sunt surse excelente de bacterii lactice vii care repopulează flora intestinală. Supele de oase fierte lent pe care bunicile noastre le preparau din moși strămoși conțin colagen, gelatină și aminoacizi care refac mucoasa intestinală deteriorată. Usturoiul crud, hreanul, ceapa, semințele de yin și semințele de chia sunt prebiotice naturale, adică hrană pentru bacteriile benefice deja existente în intestin. Vreau să-ți mai spun ceva despre alimentele care dăunează intestinului, pentru că mulți oameni cred că dacă iau un remediu natural bun, pot mânca orice fără consecințe. Nu funcționează așa. Zahărul rafinat este fără îndoială cel mai mare dușman al florei intestinale. El hrănește direct candida și bacteriile patogene oportuniste, stimulând înmulțirea lor explozivă. Alcoolul, chiar și în cantități moderate consumate zilnic, irită mucoasa intestinală, reduce diversitatea florei bacteriene și perturbă secreția biliară. Alimentele ultraprocesate, mezelurile, chipsurile, biscuiții industriali, sosurile din comerț, conțin emulsifianți, conservanți și coloranți artificiali care au demonstrat în studii că deteriorează stratul mucos protector al intestinului și favorizează inflamația cronică. Grâul modern obținut prin selecție genetică intensivă în ultimele 6 decenii conține concentrații mult mai mari de gluten și de aglutinina germenilor de grâu față de soiurile tradiționale. La persoanele sensibile, și numărul lor crește constant, mai ales după vârsta de 50 de ani, consumul zilnic de pâine albă din făină albă rafinată poate întreține o inflamație subclinică a intestinului, poate agrava permeabilitatea intestinală și poate alimenta simptomele de SIBO și candidoză. Nu spun că toată lumea trebuie să renunțe complet la grâu. Spun că merită să îl reduci și să observi cum se schimbă digestia ta. Mișcarea fizică moderată și regulată este un alt factor pe care medicina populară l-a cunoscut întotdeauna sub forme mai simple: mersul pe jos, munca în grădină, dansul popular, dar pe care știința modernă îl confirmă cu date clare. Studiile arată că exercițiul fizic aerobic moderat, practicat cel puțin 30 de minute pe zi, 5 zile pe săptămână, crește diversitatea microbiotei intestinale, stimulează motilitatea intestinală, reduce markerii inflamatori și îmbunătățește secreția biliară. Nu trebuie să alergi maraton și nu trebuie să ridici greutăți la sală. Un mers vioi de 30 de minute prin parcul din cartier, o plimbare pe câmp, câteva exerciții de stretching dimineața, toate acestea au un efect real, documentat, asupra sănătății intestinului tău. Somnul este al treilea pilon pe care oamenii îl ignoră cel mai frecvent. În timpul somnului profund, organismul intră într-o stare de regenerare în care sistemul imunitar se reorganizează, mucoasele se refac și microbiota intestinală își reechilibrează compoziția. Privarea cronică de somn, chiar și cu o oră, două pe noapte față de necesarul individual, perturbă axa intestin-creier, crește nivelul de cortizol, care la rândul său inhibă secreția biliară și enzimatică și favorizează creșterea bacteriilor oportuniste. Bunicii noștri se culcau odată cu găinile și se trezeau la răsărit, nu din sărăcie, ci dintr-o înțelepciune biologică profundă pe care corpul nostru o poartă în el de mii de ani. Stresul cronic este poate cel mai subestimat factor al bolilor digestive.
Intestinul conține peste 100 de milioane de neuroni, mai mulți decât măduva spinării, și este în comunicare permanentă și bidirecțională cu creierul prin ceea ce medicii numesc axa intestin-creier. Când ești sub stres cronic, creierul trimite semnale intestinului care inhibă motilitatea, reduc secreția de enzime, contractă musculatura intestinală și modifică compoziția microbiotei. Nu întâmplător, oamenii care trăiesc sub presiune permanentă, profesori, îngrijitori, persoane aflate în doliu sau în conflicte familiale, au cele mai frecvente probleme digestive cronice. Și nu întâmplător, în toate tradițiile medicinale ale lumii, de la Ayurveda la medicina chineză și la cea populară românească, rugăciunea, meditația, cântecul și petrecerea timpului în natură sunt recomandate ca remedii pentru boli digestive, pentru că ele lucrează tocmai la acest nivel al conexiunii profunde dintre minte și intestin. Îți dau acum ultimul sfat practic al acestui scenariu și este poate cel mai important dintre toate. Fii răbdător cu corpul tău și fii constant în ceea ce faci. Intestinul este un organ cu memorie lungă. Dezechilibrele care s-au instalat în ani de zile nu se vindecă în 3 zile de cură miraculoasă. Refacerea florei intestinale, reducerea biofilmelor, reglarea secreției biliare și enzimatice, toate acestea sunt procese biologice lente care necesită luni de consecvență, nu zile de efort intens urmate de renunțare. Chimenul negru, rețetele pe care ți le-am dat, alimentația corectă, mișcarea și somnul sunt piese ale unui puzzle care funcționează doar împreună și numai pe termen lung. Și un ultim cuvânt pe care îl spun la fiecare om care îmi cere sfat și pe care îl repet cu toată convingerea mea. Remediile naturale pe care le-am discutat astăzi sunt instrumente de susținere a sănătății, nu înlocuitori ai consultului medical. Dacă ai simptome digestive persistente, dacă pierzi în greutate fără explicație, dacă ai sânge în scaun, dacă durerea abdominală este severă sau dacă simptomele tale se agravează în timp, mergi la medic, mergi la specialist, fă analizele pe care ți le recomandă. Medicina naturală și medicina modernă nu sunt dușmane, sunt complementare și cea mai bună abordare este cea care le folosește pe amândouă cu înțelepciune. Eu sunt Pavel Stancu. Am petrecut o viață întreagă adunând cunoaștere de la bătrânii satelor, din cărți vechi și din experiența zilnică a oamenilor simpli care și-au păstrat sănătatea fără medicamente scumpe și fără rețete complicate. Tot ce îți dau eu pe acest canal este verificat, este cinstit și vine dintr-un singur loc: dragostea pentru om și respectul față de înțelepciunea cu care natura ne-a înzestrat trupul. Îți mulțumesc că ai rămas până la capăt. Sănătate multă ție și celor dragi ai tăi.